nepătate, neplinate, nestricate, fără vihană, curată fecioara lui Dumnezeu iasă. Stăpânele care de Dumnezeu cuvântul cu oamenii, prin preastăvită nașterea ta, l-ai unit cu firea cea lepădată a neamului nostru, cu cele cerești, ai împreunat-o. Ceea ce ești singura nădejde, celor fără de nădejde și a celor biruiți ajutătoare. Gata, folositoare, celor ce aleargă la tine și tuturor creștinilor scăpare. Nu te scăpi de mine cel păcătos și închinat, care cu urâte gânduri, cu cuvinte și cu fapte, pe mine, de tot netrebnic m-a făcut. Și prin lene, dulceților vieții, cu voia ta, rog, m-a făcut. Ci ca una ce ești Maica iubitorului de oameni, Dumnezeu, cu iubirea de oameni, milostivește-te spre mine, păcătosul și închinatul, și primește rugăciunea mea ce se aduce ție cu buzele curate. Iar pe Fiul Tău și Stăpânul nostru și Domnul, cu drăznirea Ta ca o Maică, cuprinzând roagă să-mi deschide mie milostivirile cele iubitoare de oameni ale bunătății sale, și trecând cu vederea greșelile mele cele nenumărate, să mă întoarcă la pocăință și lucrător iscusit al poruncilor sale să mă arate. Și fi lângă mine pururea, ca o milostivă, milosârdă și iubitoare de bine, pentru această viață de acum, caldă, folositoare și ajutătoare, nevădire potrivnicilor oprindu-le și la pocăință îndreptează. Și ca în vremea ieșirii mele, nicălosul suflet, păzindu-l de întregatele chipuri ale vicleilor diavol, departe de acesta izbălindu-le. Și în ziua împricoșătoare judecăți, de chinul cel veșnic, izbăvindu-le, a slavei cele negăite a Fiului Tău, Dumnezeului nostru, moștenitor pe mine alături pe care, ca să o dobândești, stăpâna mea prea sfântă de Dumnezeu născătoare și prin mijlocirea sprijinului Tău, cu harul, cu iubirea de oameni, a unui alăscut Fiului Tău, al Domnului și Dumnezeului și Întuitorului nostru Iisus Hristos, stărește cu mine Maria, cinstea și bineciunea, împreună și celui fără de început, al lui Părinte și prea sfântul și bunul și de viață Căpătorul Tău Duh, acum și pururea și vecii vecilor. Amin. Și pururea și în vecii vecilor. Amin.